Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Ok, ce văd aici? Avem la baza pachetului un inamic. E cineva care e cu ochii pe tine, este o persoană care își dorește în același timp să te protejeze, dar în același timp își dorește cumva să și controleze tot ceea ce faci. Ce mai simt aici e că ai un ochi care mereu te privește, ai pe cineva care tot timpul vrea să știe tot ce faci, unde te duci, ce simți, ce gândești, dar ce mai văd aici e faptul că ești într-un moment al vieții tale în care tu reușești să intuiești cine este această persoană. Poate să fie cineva care se pregătește să facă un drum către tine sau poate chiar tu te pregătești să faci un drum către acest om. Pentru tine avem lupul, da? Deci o persoană care fură sau o persoană foarte intuitivă, este o persoană care are niște emoții foarte, foarte ascuțite. Mai simt aici și un personaj îndurerat, un personaj singur. Fie este vorba despre tine, fie ai pe cineva în jurul tău care e foarte concentrat pe partea aceasta a vieții, pe intuiție, poate să fie cineva care simte omul foarte ușor, miroase totul foarte ușor. Hai să vedem totuși, că e cineva aici care parcă plânge de durere, simt eu să-ți transmit. Hai să vedem pentru tine. Doi de cupe, pajul de spade, da? Deci e cineva care se interesează, dacă nu cumva ai vrea să te vezi cu el sau cu ea. Este cineva care vrea să știe dacă ai pe cineva, e cineva care se interesează foarte mult de relația ta, dar mai văd clar și pe cineva care e dornic să stabilească o întâlnire cu tine. Poate să fie și un personaj ușor gelos. Mai vreau o carte. Cavalerul de monede avem aici apoi. Poate avea legătură cu un drum în interes financiar, dar mai văd aici pe cineva care e pregătit să vină către tine cu o ofertă, cu o propunere. Și e cineva, uite, care e hotărât, da? E cineva care abia așteaptă să se elibereze, e cineva care abia așteaptă să acționeze într-un anumit mod. Bun, hai să vedem mai departe, da? Pentru casa ta avem abundență, noroc. Deci pentru casa ta eu văd că e un moment bun, prosper, fie îți cumperi ceva pentru casă, fie primești niște bani pentru casa ta. Poate să fie și o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe alimentație, te concentrezi foarte mult pe partea materială a vieții. Și ce mai văd aici e o perioadă de noroc pe care tu o ai. Fie are legătură cu un noroc pentru casă, un noroc legat de un teren, o locuință, pentru alții poate să fie chiar ceva legat de o moștenire sau chiar de o investiție în sine. Bun, hai să vedem. Pentru casa ta. Au ieșit 3 cărți. Avem aici un 5 de cupe. Semn că ești într-un moment în care ai niște regrete. E ca și cum regreți că nu ai cumpărat acel lucru la timp sau pentru unii pot apărea și niște cheltuieli, da? După care vă uitați voi. Dar apoi avem 5 de bâte și cavalerul de bâte. Este o discuție aici ușor în contradictoriu în legătură cu ideea de familie, de casă, de bani. Unii poate aveți discuții de la bani, discuții care pleacă și de la alimentație, discuții care pleacă și de la ceva ce a fost amânat sau ceva ce funcționează mai greu. Pentru casa ta, ce mi-a mai ieșit aici e 6 de monede, luna, o legătură cu zodia pești. Poate avea legătură cu investiții în ceva, sau e ca și cum nu ți-ai calculat bine cheltuielile sau cineva ți-a zis un preț, acum schimbă prețul. Pentru alții pot fi discuții în general în familie, da? Și aici mai văd și lucruri ascunse, nu doar discuții. În curând, justiția, da? Avem balanța.
În curând văd aici o discuție pe care o ai cu cineva legată de acte, o discuție legată de o decizie importantă și de asemenea tot această carte poate să reprezinte și o hotărâre foarte mare care apare în curând. E o hotărâre care poate să țină și de acte sau poate să țină chiar în general de partea legală. Ceva se echilibrează în curând în viața ta. Apoi avem 6 de cupe și 9 de monede. Deci în legătură cu aceste griji pe care tu le ai în plan personal, eu văd aici că ele se rezolvă. Apare o veste bună care îți aduce liniște, eliberare, îți aduce stabilitate, îți aduce încredere în tine, îți aduce abundență. Pentru unii poate să reprezinte și un răspuns pozitiv pe care îl primiți în viitorul apropiat. Este un răspuns pozitiv aici care, uite, îți aduce liniștea, îți aduce pacea, doar că simt eu că încă nu e 100%, cumva mai e încă ceva de rezolvat, mai e încă ceva de pus. Patru de spade. Deci vestea asta văd eu că îți aduce liniște, îți aduce pace. Dar mai simt aici că are legătură și cu o decizie cumva la rece. În viitor avem pace, liniște, în viitor, deci văd aici o veste care îți aduce liniștea, poate să însemne și un personaj mai pacifist din fire, este o persoană sinceră, cu sufletul deschis, cineva care îți trimite un mesaj, te sună sau pur și simplu e și despre a da la pace cu o persoană. Hai să vedem în viitor. Împăratul, o conexiune cu un berbec în viitor, deci e o hotărâre a cuiva. Poate să fie și un personaj cu autoritate din viața ta care îți aduce liniștea. E tatăl, e șeful, e un personaj care, repet, are o anumită forță asupra ta. Pentru unii văd aici o persoană calmă, da, în viitor. E o persoană care îți aduce liniște sau pur și simplu e o persoană mai calmă din fire, cineva care ia lucrurile încet. Hai să vedem în viitor. În viitor e ca și cum primești aici niște răspunsuri bune, da? Sunt niște oameni importanți care își îndreaptă atenția asupra ta și din acest punct de vedere eu văd aici o împlinire, o realizare, ești în lumea ta, ești în casa ta, ești în locul în care tu ți-l dorești, deci poate să fie și asta în viitor aici. Ce nu știi tu? Avem bani, noroc. Poate tu nu știi ceva legat de această sumă de bani. Sau, pentru alții, poate să însemne și că nu știți ceva legat de valoarea voastră, că poate e o valoare pe care o aveți și pe care nu ați văzut-o. Hai să vedem ce nu știi tu. Pajul de bâte. Ceva care se mișcă mult mai rapid în jurul tău, poate să însemne o persoană dornică să se aventureze, poate să reprezinte și un proiect nou, poate să reprezinte o persoană nouă care apare în viața ta. Mai vreau o carte. Steaua, o legătură cu un vărsător. Poate să fie o soluție inovatoare care a apărut sau care urmează să apară pentru tine și poate tu acest lucru nu îl știi. Mai văd aici un 8 de cupe și turnul, da? Deci parcă e cineva care, nu știu, dă la spate ceva, pleacă, rupe ceva. Poate este în jurul tău și o persoană care e foarte curajoasă și riscă foarte, foarte mult. Ia să vedem noi despre ce e vorba, ce nu știi tu. O dorință care se îndeplinește. Dar uite, avem veste și căsătorie. Da? Deci uite, o veste mare pe care o primești legată de
o relație sau pentru unii poate avea legătură cu un parteneriat, cu un contract. E ceva important aici, oricum ar fi. Și avem femeia și drumul. Poate să fie, uite că ceva se rezolvă mult mai repede. Sau poate are legătură cu un drum pe care trebuie să-l faci. Sau o schimbare pe care cineva trebuie să o facă. Da, dar totuși văd aici și o problemă. O problemă care se duce, o ceartă, o discuție în contradictoriu care a fost sau care este, dar și o bucurie neașteptată pentru tine. Și, repet, are legătură cu ceva valoros. Pe neașteptate, un mesaj surpriză, poate e un mesaj pe care l-ai primit deja, dar nu l-ai citit, sau pe neașteptate poate să fie un e-mail pe care îl primești, o factură, un apel telefonic, e o veste mare. Hai să vedem ce e cu vestea. Pe neașteptate. E o veste care poate să vină de la o regină de bâte, o persoană din zodie de foc, leu, berbec, săgetător, sau poate să vină o veste pe neașteptate de la o rivală, sau poate să însemne o veste pe neașteptate în legătură cu o afacere sau în legătură cu un proiect creativ. Ce mai văd aici e o invitație la o petrecere, dar poate să fie și o veste care vine, uite, de la o persoană care e invincibilă, e o persoană energică, foarte curajoasă, pasională, plină de viață. Și avem noi începuturi, eliberări, deci foarte multe noutăți plăcute. Pe neașteptate, hai să vedem, pe neașteptate. 4 de bâte, la o petrecere. Pe neașteptate cineva te invită la o petrecere. Sau poate să însemne o realizare foarte mare pentru tine. Uite, e o realizare care îți schimbă radical felul în care tu abordezi viața, felul în care tu abordezi o situație. Și avem magicianul, deci pe neașteptate, un proiect care ți se propune. Uite, e cineva care are toate resursele la îndemână. E cineva care e deschis sau deschisă să acționeze. Regina de spade, o legătură și cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Deci, pe neașteptate o veste, da? Fie de la o instituție cu nume feminin, fie este vorba despre o veste care are legătură cu o persoană importantă, o veste de la o prietenă. Dar vestea asta văd eu că te va pune foarte mult pe gânduri. Și avem dorința și îndrăgostitul. Deci pe neașteptate aici poate să apară o propunere de dragoste sau poate să fie și o veste pe care ți-o dă o prietenă sau cineva din apropierea ta. E o veste foarte interesantă. Da, mai e și cineva care se uită într-un anumit mod la tine. Avem hoțul și sfârșitul. Pe neașteptate, uite, poate să fie cineva care renunță la mai aborda lucrurile într-un anumit mod. Cineva renunță să mai fie incorect. Da? Ce o să te mire? O hotărâre, o ancoră, o persoană foarte hotărâtă. Ceva ce așa rămâne, cineva care nu vrea să plece din viața ta sau poate să reprezinte ceva sigur. Sau o siguranță pe care cineva ți-o dă, iarăși poate să fie. Un personaj foarte hotărât. Hai să vedem. Ce o să te mire? Avem justiția, da? Deci e ca un fel de dreptate. Ce o să te mire, da? Cineva care ia o hotărâre. Un contract, da? O înțelegere pe care o faci. Mai vreau o carte.
Nu, dragilor, dar e și cu dragoste. Stați așa. Că avem așa, justiția, cavalerul de cupe și roata destinului. Ok? Ce o să te mire? E cineva care e foarte hotărât în dragoste. Poate să fie și un noroc în dragoste. Pentru unii simt că e ca și cum, nu știu, vă duceți la un interviu și voi vă duceți cu gândul să vă angajați și când acolo întâlniți un personaj care lucrează acolo și care o să vă fie viitor coleg sau viitoare colegă. Da? Și apare dragoste. Dar în alte cazuri eu simt aici o persoană foarte hotărâtă, cineva care e dispus să riște foarte mult. Ce o să te mire? Mai vreau o carte. Șapte de monede. O persoană care e foarte liniștită, cineva care culege niște roade. Zece de spade. Poate cineva care se simte pus la pământ în legătură cu trecutul, în legătură cu niște bani. Că văd și ca un fel de ceartă, doar că după eu văd această persoană foarte hotărâtă. Poate de aici îi se trage treaba cu hotărârea. Hai să mai vedem ce spune și acest tarot, ce o să te mire. Persoană supărată și geloasă. Sau cineva care a descoperit ceva și e supărat sau supărată și avem aici fidelitate și dragoste. Poate e cineva care e hotărât sau hotărâtă să fie fidelă în dragoste sau să se împrietenească cu tine. Poate e un personaj care a trecut prin niște momente complicate în viața sa. Dar, repet, uite, e cineva cu gânduri foarte serioase. Asta o să te mire. Și un personaj cu gânduri foarte, foarte serioase. Hai să vedem ce zice tarotul meu. Sunt curioasă. Un noroc neașteptat pe care tu îl ai. În legătură, uite, cu cineva, fie norocul e că întâlnești o persoană care, nu știu, are o problemă, fie de sănătate, fie financiară, fie de altă natură, da? Fie, pe de altă parte, într-o astfel de situație în care tu te afli și nu simți suficientă iubire, apreciere, acolo apare norocul, da? Sau cineva care află ceva ce nu-i place și de acolo apare norocul. Avem scrisoare, cadou și să nu disperi. Aici, uite, e cineva care îți dă o veste, e o veste surpriză, doar că na, cărțile zic să nu disperi, pentru că totuși rezolvare există. Am întrebat ce o să te mire aici și avem așa, la o zi plăcută, la o zi mare, o gelozie și surpriză. Da? Deci la o zi mare, la o zi sfântă, e o persoană aici geloasă, e o persoană care reacționează într-un anumit mod. Doar că e o persoană, uite, care ține sincer la tine. E o persoană care ține foarte mult la tine. Da. Hai să vedem și un mesaj din acest oracol. Să vedem ce trebuie să știi. Avem aici așa, un bărbat cu uniformă, e cineva care mereu se îmbracă la costum sau poate să fie o persoană care are o viață foarte bine organizată, poate e cineva care apare în viața ta din zona profesională, atenție, și avem aici o creștere spirituală. E ca și cum reușești să te organizezi mai bine, sau apare un răspuns pozitiv legat de o instituție publică, legat de o firmă, de o bancă, de ceva. Mai vreau o carte. Avem carieră, succes, avantaj, comunicare, mesaje, apeluri telefonice și ceva valoros.
Na, poate să însemnă pentru unii și un succes din punct de vedere profesional. Dar e ceva ce ține și de o călătorie îndepărtată pentru unii. E clar aici că a fost un blocaj sau e un blocaj, dar e ceva karmic aici. E ceva karmic și putem să discutăm și despre finalizarea acestui blocaj. Pentru unii mai văd în schimb și o iubire din trecut. Poate un fost coleg de muncă. Să vedem ce zice și acest orac. Avem așa, putere, pasiune, cifra 8, deci e vorba de o luptă care se duce. Avem luna octombrie, numărul 10 sau cifra 1, dar e clar vorba de un sfârșit. Zodia balanță, zodia scorpion, bărbat matur. Poate să însemne și o companie veche sau o instituție veche, un oraș vechi. Avem lumină, deci să face lumină, non-culoarea alb, iar apoi avem luna august, cifra 8, zodia leu, zodia fecioară, ești lăudat, onorat. Eu cred că acest om are un rol foarte important în viața ta, sau această instituție, acest personaj, poate e cineva din familie pentru mine. Apoi avem așa, te vorbește cineva de bine, luna mai, cifra 5, zodia gemeni, zodia taur, și e și despre o schimbare. Avem un bărbat tânăr, luna martie, zodia pești, zodia berbec, cifra 3. Iar apoi avem luna noiembrie, numărul 11. O veste despre un final definitiv cu zodia scorpion și zodia săgetător. Ei, eu cred aici că se finalizează ceva într-un mod favorabil. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.